Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Astăzi începe sezonul rezultatelor companiilor. De azi începând 2 luni de zile, mai ales luna asta, vom avea rezultatele pe care companiile le-au obținut pe al doilea trimestru a acestui an. Adică ce au făcut între 1 aprilie și 30 iunie. Și primele care dau rezultate sunt ca de obicei băncile. Astăzi, înainte de deschiderea pieței, JP Morgan, Wells Fargo vor publica rezultatele. Toată săptămâna vom avea și pe Citigroup și BlackRock, după care Goldman Sachs, Morgan Stanley și așa mai departe. Băncile sunt la maxime istorice. Au mers foarte bine, dobânzile sunt foarte sus, titlurile de stat sunt foarte jos. Deci, ca să-și acopere împrumuturile, poate să cumpere cu 85 titluri care normal costau 100. Dobânzile sunt încă foarte sus și, drept urmare, mortgage-urile merg destul de bine pentru că populația e destul de speriată și se împrumută în jur de 7% pe 30 de ani. Populația va fi în continuare speriată pentru că, deși marele Beautiful Bill al lui Trump le-a mai redus ceva din taxe, a redus foarte mult pentru companii, pentru miliardari, mai puțin pentru oamenii de rând, așa că la oamenii de rând să văd câteva schimbări în bine din bilul lui, dar ne așteptăm și la tarife foarte mari, ceea ce ar însemna o anumită inflație. Și inflația asta ar presupune că dobânzile nu o să scadă foarte repede. De ce totuși oamenii continuă să ceară reînnoirea mortgage-urilor și nu așteaptă tăierea de dobânzi atât de mult promisă? De ce îl cred mai mult pe Powell decât îl cred pe Trump? Vom vedea. Vom vedea de rezultatele băncilor, vom vedea ce ne spune Jamie Dimon mâine în conferința de presă, pentru că astăzi, de fapt, în conferința de presă, și vom vedea reacțiile pe care le vor avea piețele la rezultatele companiilor. Eu o să vă țin la curent, cei care sunteți membri abonați, atât susținători ai canalului aici pe Feed Your Greed, cât și abonații de pe Discord. O să vă dau inclusiv anumite idei ce ați putea tranzacționa în această perioadă. Vă dau un exemplu. De exemplu, JP Morgan e 286. Dă rezultate. Eu filmez astăzi 14 iulie, mâine cum ar veni de rezultate. Dacă eu cumpăr un put la 295 și vând un put la 265, sper să scadă. Dar dacă cumpăr și un call la 290 și vând un call la 305, sper să crească. Dacă le cumpăr pe amândouă, dau mai puțin decât diferența pe care aș putea o câștiga. Și pot să cumpăr în astfel de momente. De obicei eu vă puneam să vindeți opțiuni pentru că volatilitatea, Virencu și așa mai departe sunt la stele. Acum sunt foarte jos, cel mai jos. Dacă situația se agită, indiferent dacă se duce în sus sau în jos, aveți șanse să câștigați nu mult, 10-20% pe o poziție pe care o deschideți pe data de 15 august. Și o puteți închide după ce JP Morgan dă rezultatele la 3-4 ore după. Să vedem ce ați putea face. Deci, gândiți-vă, cumpărați un put la 295, dar vindeți unul la 265 și cumpărați un call la 290 și vindeți unul la 305. Acțiunea e 286. $5, orice s-ar întâmpla, îi veți lua. Că oriunde ar închide, tot închide peste 290 și dacă nu închide peste 290, închide sub 295, de ce 5 îi luați. În afară de ăștia, depinde de ce se întâmplă cu volatilitatea. Dacă mișcările sunt bruște, cum cred eu, atunci puteți câștiga ceva mai mult. Dacă nu, o să câștigați 5, 10, 15%. Ideea e că la o astfel de poziție aveți riscuri foarte mici. Nu mizați nici pe un sens, nici pe celălalt. Dacă cumva rezultatele sunt extraordinare, se așteaptă rezultate și mai bune, în cel mai rău caz vă luați banii înapoi și un câștig foarte, foarte mic, 2-3%. Să zicem că se duce spre 300. Avem și șansa ca acțiunea rămâne fixă,
nu se mișcă deloc, ceea ce nu cred, și atunci puteți să și pierdeți, pentru că știți foarte bine, în bursă nu există niciun fel de poziție pe care să nu poți pierde. Același lucru puteți face și pe celelalte bănci, pentru că toate băncile astea nu au mișcări foarte brusce în prima zi, dar au mișcări mai brusce în a doua, a treia, a patra zi după rezultate și puteți să stați cu ele ceva mai mult. Ideea e putul pe care îl cumpărați să fie mai sus decât colul pe care îl cumpărați și evident diferența să fie mai mare decât banii pe care îi dați pe amândouă însumate, că nu veți putea câștiga decât pe unul din ele, nu pe amândouă. Asta e, cine vrea vine la curs, încep astă seară și un curs de avansați, o să mai fie curs la sâmbătă, dar abia în noiembrie. Vă mulțumesc celor care sunteți abonați și stați pe Discord și urmăriți pozițiile de pe Feed Your Greed. Și ceea ce vreau să vă spun este să fiți foarte atenți, mai ales pe piața cripto. Dacă la Bitcoin vă recomand să-l păstrați, chiar dacă se va duce în jos la 100.000, chiar și 70.000, la celelalte monede ar fi bine să vindeți. Pentru că orice scădere a Bitcoinului de 10% va aduce o scădere triplă la celelalte. Orice creștere, nu vă închipuiți că dacă Bitcoinul a crescut din 70.000 în 120.000, celelalte vor atinge și ele maxime istorice. Dovadă e că Bitcoinul e la maxim istoric, dar altele nu prea sunt. Suntem departe de 250 la Solana, suntem departe de 4400 la Ethereum și așa mai departe. Nu mai vorbim de celebrul Elrond, că acolo nu trece nici măcar de $20, dar rămite să ajungem până la 500, unde a fost maximul istoric. Ce se întâmplă la noi? La noi s-au mai calmat dobânzile. După cum vedeți, avem robori pe la 6,70, de unde eram pe la 7,09, s-ar putea să ducă la 6,50. Cursul e relativ stabil, rămâne peste 5 și va rămâne multă vreme peste 5. Acum, după ce am tăiat, am pus, am făcut, deși eu nu cred că am făcut nimic bine, pentru că n-am tăiat impozitul pe muncă și nu încurajăm munca, nu vă încuraja nici productivitatea. Dar, în sfârșit, după toate tăierile astea, trebuie să vedem și câți bani să strâng la buget. Câți bani să strâng din mărirea asta de TVA, că nu e o chestie cu regula de 3 simplă. Dacă am strâns X și am mărit cu 2%, vom strânge X plus 2% sau chiar mai mult. Nu. De obicei, la orice fel de măriri de impozite și de taxe, să strânge mai puțin. Mult mai puțin. Pentru că dacă tu tai taxele, omul se preocupă mai puțin să păcălească fiscul, dacă tu ridici taxele, omul se preocupă mai mult să facă ceva ca să păcălească fiscul. Păcălit între ghilimele, pentru că lumea încearcă să-și pună anumite cheltuieli, o să crească într-o primă fază un relativ consum, dar consumul ăla după aia îți va duce în cap. Pentru că, per total, salariile nu vor crește proporțional cu creșterea noastră de taxe. Mai mult chiar, pensiile, plătind acel 10%, vor face ca pensionarii să cheltuie și mai puțin. Și ei sunt totuși o parte importantă a consumului zilnic, a coșului lui Isărescu. Pentru că la noi mai există o problemă. Totul merge bine până când piața imobiliară merge bine. Cu taxele astea, piața imobiliară poate să aibă un hop. Și dacă are un hop și începe o corecție pe piața imobiliară, asta se transformă imediat în economia reală. Și în economia reală s-ar putea să avem taxe mai puține încasate la buget, deși noi le-am mărit. Chestia asta s-a întâmplat. De obicei e mult mai bine să tai din cheltuieli, să tai din cheltuieli la sânge. E adevărat, crește șomajul. E adevărat, dacă dai afară bugetar, crește șomajul, ai niște oameni în stradă. Dar până la urmă, oamenii în stradă se vor mobiliza să-și găsească un loc de muncă, va crește productivitatea și știți foarte bine când trebuie să supraviețuiești, te mobilizezi. Dacă nu trebuie să supraviețuiești și totul e bine și frumos,
Dacă erau 23 de grade și acum sunt doar 21, e cald în continuare, așa că putem să bem cafeaua pe tăpșanul din fața vilei pe care tocmai ne-am cumpărat-o pe credit. Nu uitați un lucru, cineva mi-a spus că românii cumpără cu bani pe care nu i-au, lucruri de care nu au nevoie, ca să impresioneze persoane pe care nu le iubesc. Și cred că e adevărat. Încercați să vă cumpărați lucruri de care aveți absolut nevoie în următoarea perioadă și cu bani pe care îi aveți. Să faceți credite cât mai puține la bănci și să nu mai impresionați pe nimeni. Nici nevasta, nici copilul și cu atât mai puțin prieteni care sigur nu vă iubesc. Deci, toate bune și ne vedem pe Feed Your Greed. Mulțumesc pentru share, like, subscribe. Să fii vizibil în 2025 nu e esențial, e obligatoriu. Eu lucrez cu agenția de marketing și publicitate Magic 360 și rezultatele se văd în cifrele pe care le obțin pe TikTok, pe YouTube și pe toate rețelele mele de socializare. Agenția Magic 360 e specializată în podcasturi, e specializată în gestionarea conturilor de TikTok, Facebook, Instagram și YouTube. Intră pe Magic 360, spune-le că vii din partea mea și vei beneficia de o consultare gratuită pentru ceea ce tu ai nevoie. Share, like, subscribe.